Aici cei de la Bing vă fac niște sugestii pentru site-ul vostru. Vă recomandă, de exemplu, să puneți pentru imaginile din site texte alternative. De exemplu, deschidem aici o pagină a site-ului. De ce nu m-am deschis? Și ne ducem la Image Properties. Și aici aveți text alternativ pentru imaginea aceasta. Hai să vedem dacă și imaginea de aici are. Și imaginea aceasta are text alternativ. Cumva el mi-a zis că a găsit în pagină imagini fără text alternativ. Dacă voi știți că ați pus text alternative pentru majoritatea imaginilor din site, nu e necesar să faceți nimic. Dar rețineți că imaginea ar trebui să aibă acest text alternativ. Tool-ul acesta îmi spune și, de exemplu, dacă logo-ul sau mai știu ce alte elemente din site n-au imagini. Deci nu e necesar. Uite, n-are text alternativ, voiam să spun. Mă rog. Pot să-i dau inspect element. Și nu e imagine, e prin div. Ok. Imaginile se pare că au text alternativ, chiar dacă Bing raportează altceva. El se ia și pentru, v-am spus, și de alte elemente din pagină, nu neapărat pentru imagine de produs. Aici spune că, de exemplu, acest text îi lipsește din pagină. Vă recomand să rezolvați această problemă. Înseamnă că nu îi spuneți lui Bing și lui Google, ok, pagina asta e scrisă în limba română sau în ce limbă e scrisă pagina aceasta. V-ar ajuta să aveați această informație. E un lucru destul de important. El recomandă titluri între 5 și 100 de caractere, dar la Google, în principiu, n-ar trebui să depășească 70 de caractere, chiar și mai mici. Și atunci nu vă recomand să puneți 100 de caractere. În schimb, m-aș uita pe pagina asta două să văd dacă am titlurile ok setate. V-am salvat paginile. A spus H1 și pe telefon și mi se pare că e și pe un alt element în pagină. Dar H1 ar trebui să fie pe titlul paginii și atât. Și nu e ok pus. Și el doar numără H1, dar nu asta era problema. Problema e că voi nu aveți H1 pe titlul paginii. Și aici raportează că descrierea este prea scurtă. În principiu, voi aveți descrierile destul de scurte. Aveți multe și sub 25 de caractere. Bun. Să salvez și această pagină. Aici vă spune niște informații generale despre navigarea în site. A identificat corect sitemap-ul. Aici sunt linkurile pe care le vede către site. Uitați, vedeți, aveți și linkuri către HTTP, către varianta fără HTTPS a site-ului. Ok. Eu v-aș sfătui să instalați, să verificați voi în Google Master Tools și în Bing Webmaster, să verificați site-ul vostru și să vă uitați, să luați toate elementele de la A la Z și să treceți printre ele, ca și la Google Analytics. Vă ajută să faceți asta, să vă faceți o idee despre ce puteți seta în Google și Bing Webmaster Tools. Asta e un tool care, de exemplu, îmi zice doar dacă site-ul are folosește Google Analytics și îmi raportează că da, are Google Analytics, e ok. Cam asta, spor.